Ce? Nu mă grăbesc la birou, trebuia să fiu la 9:30 și e 10:30, fuck. Au, stai, sunt șefa. Ședință. Ce ședință? Maxim una de terapie, dacă mai intre toate janghinele astea aici. Ce ședință? Hei! Spune-le că am râie sau oricum ceva transmisibil. Nu pot să vorbesc acum. Hei! Să nu mă deranjeze nimeni, am un call foarte important. Alo, Zara? Da, am văzut că nu mai aveți bocanceia din piele întoarsă pe site, dar mă gândeam poate să sun, poate mai verificați odată. Vă rog, am nevoie de bocanceia, vă rog. Da, intră. Mă ocupam cu niște documente foarte serioase. Au spus că aud muzică. Să se verifice în urechi, nu e nicio muzică. Are cineva un creion de buze? Mă plictisesc. Hei, pst! Vă măresc salariul cu 1000 de lei dacă îmi spuneți pe rând o burfă bună. Cine mi arată și mie cum folosesc Excel? Mail? Ce mail? Tot ce am pe mail sunt reduceri de la Sephora. Era personal, scuze. Așa, și ce să fac eu dacă vă deranjează? Vorbiți cu șefa. Asta-i, vorbiți deja cu ea. Bye. Today drained me. Plec acasă, am stat deja destul de mult. Închideți și voi și plecați.